Hei, dragilor! Vă iubiți prietenul blănos ca pe un membru al familiei, nu? Ei bine, permiteți-mi să vă prezint mâncare gourmet pentru câini, creată de Andrei Cerbu. Știu, gourmet pentru câini. Ce urmează? Yoga pentru hamsteri. Da, Andrei, un bucătar talentat, a decis să-și aducă abilitățile culinare și pentru prietenii noștri patrupezi. Imaginați-vă câinele savurând o masă gustoasă și sănătoasă. Vorbim despre carne de vită gătită sous vide și legume albe. Da, quinoa, chestia aia pe care o mâncăm noi, oamenii. 80% dintre stăpânii de câini sunt sceptici cu privire la hrana tradițională. Și au dreptate. Câinii știu ce vor. Unul din 8 câini suferă de probleme digestive din cauza hranei convenționale. Asta înseamnă o grămadă de căței necăjiți. Andrei abordează o problemă reală și o face cu stil. Mulți dintre noi ne tratăm câinii ca pe copiii noștri. Le dăm resturi de la masă, le gătim mâncare neechilibrată. Așa că Andrei a creat ceva delicios și sănătos. Câinii vor fi în extaz. Imaginați-vă câinele savurând carne de vită gătită mediu și buchețele de brocoli. E ca o masă cu stele Michelin, dar pentru câinele vostru. Totul e preparat cu grijă și atenție la detalii. Dacă vreți tot ce e mai bun pentru prietenul vostru blănos, încercați această mâncare gourmet. Cățelul vostru merită mai mult decât obișnuitele boabe. Merită o masă la fel de calitativă și delicioasă ca ceea ce ați pune în propria farfurie. Intrați pe www.droller.ro și lăsați-vă câinele să mănânce în stil. Ne vedem mai târziu și transmiteți-le drăgălașilor ăia o mângâiere pe burtă din partea mea.